Bun, drăguților, cum am tot propus să fiu mai structurată, am zis că hai să o luăm de la o teză care una din tezele care mie mi se par fundamentale, și anume de la piramida conștiinței. Tot mai des auzim interes pentru această temă a conștiinței, ce-i conștiința, cine suntem, de unde venim, cum și eu cam așa ne-am propus să facem lucrurile mai limpezi, ca să avem o claritate a vieții, a evenimentelor din viața noastră, să avem o claritate a calității vieții noastre și dacă ne interesează și o claritate asupra calității morții pe care am putea să o avem. Bun, uite, începem astăzi așa serios ca la școală cu această temă pe care, dacă vreți, mi-ar place mult să o urmăriți și să o citiți. Este o teză de doctorat a unui doctor David Hawkins, care n-are cu Hawking nimic, este David Hawkins, doctor, care face un studiu asupra creierului uman și ce face cu creierul uman, respectiv nu scoate un creier ca să măsoare energia lui, ci face măsurători. Deci aici deja începem să vorbim de măsurători, adică are aparat de măsură. Da? Câtă energie am, pot să o măsor în spirometru, de pildă suflu, și văd că am energie mai puțină, mai multă. Nu știu de ce biluța asta niciodată n-am putut să o ridic, poate că nici nu se poate, nu știu, am luat jucăria asta de undeva și mi s-a părut foarte sugestivă pentru energie, în sensul pentru cât suflu am, câtă energie am, pot să măsor energia și în suflu, cât de bine respir sau cât de bine mă pot folosi sau cât am înțelegeți voi ce zic, nu trebuie chiar să vă explic ce înseamnă energie. Deci, nena la măsoară, nu pot, deci măsoară energia creierului în diferite stări. Și acum vreau să punem această piramidă pe această măsuță pe care o am și pe care vreau, pentru că pe această foaie de hârtie pe care sunt trecute niște valori, da, ale creierului, niște valori energetice în herți ale creierului în diferite stări. Asta reprezintă diferite emoții, în diferite stări sau diferite sentimente, emoții, înseamnă nivele de conștiință. Și o să vedem, vă fac imediat această piramidă să vă fie mai clară, nivelul de conștiință sau nivelele de conștientizare, că de fapt noi când vorbim de conștiință vorbim de ceva la care foarte puțină lume a ajuns, sau poate în afară de Iisus Hristos și cine mai fi ajuns prin el, încă pe pământ nu am cunoscut. Dar între noi oamenii sunt oameni care au diferite nivele de conștientizare sau de, da, putem spune, sclipiri de conștiință, momente de conștiință în care ajung la niște aha-uri sau la această conștientizare a faptului că sunt mai mult decât niște animale evoluate și educate. Bun, hai să punem piramida asta așa frumos pe această tabliță, pentru că avem nevoie de mai multă lumină asupra ce înseamnă și în ce fel putem să o reprezentăm în viața noastră. Da? Hai să luăm așa, nena, ăsta trage așa o valoare energetică, energia creierului în. Da? Și aici zice așa, rușine. Da? Poate că dacă scriu cu roșu nu se vedeți chiar așa de bine, să scriem noi cu un marker negru pe care tocmai l-am găsit. Da? Deci, avem următoarele sentimente.
rușine, vină, apatie, amărăciune, și frică, da? Asta zice nenea nostru că este nivelul, un nivel al, facem aici așa, când trăiesc aceste sentimente, da, de rușine, eu am în rușine, creierul meu înregistrează 20 de unități de măsură a energiei, da, pe această scală, care este, repet, măsurabilă. Când am vină 30 unități, la apatie am 50, la amărăciune 75. Acum amărăciunea vă rog să o citiți ca și, adică, o să le discutăm în parte fiecare, dar deocamdată facem așa o schemă generală, după care revenim la fiecare și identificăm fiecare sentiment, emoție și ce corespondente are. La frică suntem la 100. Vă amintiți, cred, când v-am vorbit despre acest creieraș, da? Acest creier reptilian în care omul, din cauza emoției, fricii, da, creierul este captiv, da, este ca într-o carcasă, captiv în emoții. Sigur, este captiv în emoții atâta vreme cât omul este inconștient. Această primă bandă pe care acestor sentimente, rușine, vină, apatie, amărăciune, frică, amărăciune, hai să zicem tristețe, sunt amărât, mi-amar, da, sunt trist. Apatic înseamnă un pic mai jos, deci efectiv această tristețe mă și imobilizează, adică n-am energie de mișcare, energia mea e mai joasă, la tristețe puțin mai acceptabilă, da? Frica este de fapt deja o energie, poate fi un blocaj, să îngheț în frică, da? Și să fiu nemișcat, blocat în frică, dar să acționez, totuși să fiu activ pentru a-mi depăși sau a duce lupta care mă face care mă face să scap de rușine, cum am zis, da? Bun. Vă amintiți că am zis că rușinea este vibrația și este emoția cea mai joasă și practic este aproape de, dacă ne gândim, energie zero, da, este foarte toxică și periculoasă. Bun, mai departe, da? Ok, eu am găsit pentru, hai să punem aici aceste iconițe pentru aceste sentimente, da? Mai departe, ce ne zice nenea ăsta deștept? Zice așa, la dorință începe, da, să crească puțin nivelul energetic, dorință, da, furie și mândrie. Da, 100, avem aici 125, avem 150, 175, bine, sună cumva așa, sper că se vede. Bun, o să întrebați bine cum pot să măsor și să ajung la chestiile astea. Da, e foarte simplu, de pildă dau unui om, da, îi dau un film sau îi spun să se gândească sau să acceseze din memoria lui un eveniment în care a fost rușinat sau în care s-a simțit vinovat, în care s-a simțit mândru și atunci eu în felul ăsta pot să îi măsor energia, practic, creierului. Destul de complexă problema, nu vreau astăzi să intrăm în foarte multe detalii, ci vreau să avem schema generală a această piramidă a conștiinței și cumva schema generală a felului în care emoția are un corespondent energetic, da? Poate fi măsurată.
în herți sau în ce unitate de măsură, chiar nu e așa important. Bun, această, cum am zis, dorință, da? Furie, mândrie, deja este tot legată de acel creier cablat, deci de acea cutiuță în care este, care a mea sunt eu, ego-ul de fapt, și în această situație, da? Acestei piramide, da? Pe care am desenat-o și pe care vă arăt la modul ăsta, da? În dorință, furie, mândrie, da? Practic, dacă aici sunt depresiv, da? Depresie, ei, așa. Bun, aici am cum îl vedeți și pe figura asta, da, am o mare povară pe cap și o idee fixă sau am câteva idei sau idei care mă pun în fază de luptă. Așa. Manie, da? Mă fac maniacal, devin maniacal, îmi stabilesc o dorință, da, să îmi fac nu știu ce. Și atunci această dorință, care desigur că ține, dacă ne gândim bine, de ce vreau eu să... De ce vreau? Păi vreau eu să fiu mai cu moț, da? Începe mândria, încep procesele prin care eu vreau să fiu altfel decât altul și atunci această dorință de a depăși faza depresivă și am depășit această calitatea sau imaginea de loser, pentru că tot ce vorbim este felul în care eu mă percep și mă reprezint. Dacă eu sunt trist că nu sunt realizat, sunt tristă că sunt bucătăreasă, da? Fac o fixație și îmi fac copilul cineva. Ne amintim, da? Bun. Bun, deci această mândrie, vreau să fiu eu mai cu moț, da? Mobilizează totuși o cantitate de energie și încep o luptă. Da? Bun. Mai departe. Deci astea sunt practic cele două nivele de inconștiență, adică sunt nivelele în care eu sunt captiv în emoții, da? Sunt captiv ori în emoții de joasă vibrație care țin de depresie, da? Emoții de rușine, vină, frică, amărăciune, tristețe, apatie și așa mai departe, deznădejde și altele, o să vorbim noi mai detaliat. Ori încep, da, să ies din această rușine, focusez sau focalizez pe altceva și încep să îmi mobilizez energie ca să fiu eu mai cu moț, da? Și aici poate că am avea mai multă îngăduință și înțelegere față de oamenii care fac orice, da, și lovesc oriunde și pe oricine, pentru că de fapt au această trebuință a ego-ului de a marca teritorii, de a avea, dacă se poate, întreaga lume la picioare, de a avea palate nenumărate, conturi nenumărate, mașini de cea mai, așa, și cu toată că le trebuie mai mult, pentru că de fapt sunt virusați de această, devin maniacali cumva în dorința de a ocupa cât mai mult teritoriu, deși poate să până la urmă să ajungă și să poarte cele mai de lux și să fie purtați în cele mai de lux mașini, palate și așa mai departe. Totuși, din punctul de vedere al creierului care operează în viața lor, este tot această inconștiență. Da, sunt inconștienți toți oamenii care sunt bogați și vor să fie și mai bogați, sunt inconștienți toți oamenii care conduc și vor să aibă și mai multă putere, sunt inconștienți toți oamenii care sunt blocați, da, în această
sunt captivi în această, de fapt, emoție pentru care nu ne putem supăra că cineva se simte loser dacă nu are Mercedes sau se simte inferior dacă nu are cea mai frumoasă casă din sat și cea mai înaltă, pentru că cu toții practic trăim ca la țară, chiar dacă trăim în metropole, pentru că această nevoie de a marca teritoriul și de a fi cineva, da, care ne poate îngropa, dacă vă amintiți povestea Tudoriței, această nevoie de a fi cineva, de fapt, ne marchează profund existența și acțiunile și ne devenim maniacal, devenim obsedați de avere, devenim obsedați de glorie, de putere, de imagine, da, să fim cineva, să fim vedeta cea mai... prima care calcă pe podium, primul care calcă pe covorul roșu, primul care are cea mai grozavă ce vreți voi, da, ce vreți voi, palate, cotrocene, diplome, glorii, toate astea țin până la urmă de această trebuință de marcare, de această mândrie personală, dorință, care are la bază fuga, repet, de a nu fi cineva și identificarea cu zero sau cu un nimeni în caz că nu am aceste lucruri. Să știți că tot ce se întâmplă și toți oamenii care ne conduc, de fapt, din punct de vedere al nivelului de conștiință, sunt aici, cum vă zic, undeva sub apă și captivi în aceste emoții, da? De care ei, practic, nu sunt neapărat vinovați, pentru că dacă mama, da, a fost bucătăreasă și vrea ca fata să fie cineva, poate și mama lui Băsescu, mama lui Iliescu, mama lui Putin, mama lui ăla din America, Trump, au setat sau au mama, tata și tot neamul, da, au participat la faptul că Putin se comportă ca Putin și cine este pe la noi, nu știu că n-am televizor, să-mi scuzați, vă rog, să-mi scuzați în cultură că nu știu, nu cunosc politicienii acestei țări, dar și de ei vorbim, aud atâta critică, ură, înverșunare împotriva lor, îi acuzăm, îi arătăm cu degetul, hoțul dracului, practic fiecare are conducătorul pe care și-l alege. Pe mine nu mă conduce nici Băsescu, nici Regina Angliei, nici vârful piramidei iluminaților. Pe mine mă conduce cel mai smerit și mai minunat, care a călăcat un măgar, nu i-o trebuie nici măcar o mașină, și pe care astăzi catolicii îi sărbătoresc învierea. Deci el este președintele meu, el este contabilul și toate calculele vieții mele le încredințez. Deci eu, din punctul ăsta de vedere, când propun oamenilor să se liniștească puțin înainte de a merge să arunce cu piatra, să-și facă o analiză și să vadă de ce mă înfurie așa de tare, că mă fură porcii de politicieni și tot fac așa, o arunc cu cuvinte după alții. Practic, de multe ori să știți că percepția înseamnă proiecție și înseamnă că și eu sunt pe undeva un hoț sub o formă sau alta și să-i fur la nevastă mea bucuria de a o lua o floare sau de a o băga mai mult în seamă, este tot o formă de hoție, și să fur muzica de pe internet este tot o formă de hoție. Eu, cel puțin cu mâna pe inimă, vă spun că sunt hoață, și dacă sunt hoață nu pot să judec pe nimeni care fură, pentru că suntem într-o oală. Și atunci revin, cu cât oamenii sunt mai mândri, da, cu atât fac mania asta, deci dezvoltă această obsesie, manie pentru a-și spori bunurile lumești și problema rămân tot la nivele de inconștiență și trăiesc inconștienți, făcând rău inconștient, nu pot să-și asume probabil rău pe care îl fac, nici nu îl analizează, că dacă ar analiza ce înseamnă asta pentru viața lor, pentru viața familiei, după
ce calitate va avea moartea lor și după moarte ce se va întâmpla cu urmașii lor, cred că n-ar mai face-o, dar noi trebuie să încercăm să facem pe oameni să conștientizeze unde sunt, da? De unde vin, încotro se duc, printre asta și pe cei mai mari bogați care ar putea să-și rupă de la gură și să nu fie omuleți care mănâncă resturi menajere, adică resturi alimentare între resturi menajere, cum am postat ieri pe Facebook, pag-urile, adică mâncarea pe care o aruncă de la restaurante, McDonald's și așa, cum o adună oamenii din gunoi, pe unde umblă șobula în vierm și gângănii și o refierb și scot resturile de carne de pe oase, le fierb și le dau altora mai săraci, le vând altora săraci și chiar copilașii mănâncă așa ceva. Bun, dacă oamenii ar ajunge la un nivel de conștiință, chiar cei din vârful piramidei, pentru că probabil există o piramidă care conduce această lume și probabil că cele 5, una familii care conduc această lume, vreau să vă spun sincer, mi milă de ele pentru că sunt inconștienți, trăiesc în inconștiență, trăiesc captivi în acest creier care este plin de tipare, de tradiții, nu? Dacă ne gândim la o familie regală sau o regină foarte bogată, ea nu a avut viața ei, ci nu a avut decât șurubate, niște etichete și niște nevoi pe care le-a moștenit împreună cu averea și pe care oamenii care au avere vor să o sporească și devin maniacali în această realizare, indiferent ce se întâmplă. Bun, mai departe, ce ne zice nenea ăsta? Hawkins ne zice așa că aceste nivele, deci cum am zis, maniaco-depresia este un nivel de inconștiență, de fapt, când creierul, adică primul care intră întotdeauna și la toată lumea în relație cu lumea este creierul emoțional, pentru că, cum am zis, datorită lui am supraviețuit ca specie și supraviețuim ca indivizi, pentru că el este sistemul de alarmă care ne pune pe adrenalină ca să supraviețuim. Acum, în timp ce șoarecele, dacă fuge de pisică, sigur că tot pe același creier se bazează, pe creierul emoțional, pe adrenalină, adică creierul reptilian care declanșează secreția de adrenalină, care face ca inima să pompeze sângele în brațe și picioare și omul, am găsit o figură drăguță aici, omul nu mai judecă, nu-și mai folosește neapărat unde sunt, așa. Deci omul când este pe creierul reptilian, practic, gândiți-vă, da, el nu mai are cap, nu mai are scoarță, scoarța este scoasă din circuit, da, scoarța cerebrală, cumva este deconectată și omul fuge să se salveze, da. Repet, dacă vine ursul acum în timp ce eu mă desfășor aici, eu nu o să stau deși din punct de vedere al conștiinței mele vreau să vă fac să conștientizați anumite lucruri și îmi doresc lucrul ăsta pentru voi și de fapt și pentru mine și, cum am mai zis, și copiii mei. Cu toate astea, dacă mi-ar fi amenințată viața, la mine s-ar bloca aceste cunoștințe și tot ce am aici upload și toate conexiunile dintre, toate sinapsele dintre teoriile, religie, spiritualitate, medicină și tot ce am în cap, pur și simplu ar fi pus deoparte sau n-ar mai conta, pentru că ar conta să supraviețuiesc, da? Și atunci ar conta viața mea pe bună dreptate. Și asta ar însemna, nu, că brațele și picioarele mele m-ar ajuta să fug sau să sun repede undeva să fiu salvată. Da? Și atunci, pe creierul reptilian, când omul este practic blocat în emoții care
sună a frică, da? Frica de rușine, frica de a nu fi cineva, sau pe dorințe, da? Mania mea de a cuceri lumea, atunci eu nu mai am scoarța activă, adică practic tot timpul sunt blocat în acele emoții și practic eu nu folosesc scoarța, unde scoarță are legătură cumva cu conștiința și cu sentimentele omenești, umanoide, deci pur și simplu devin reptilian în manifestare, ori ca să mă apăr existența, ori ca să-mi apăr imaginea care este pentru mine tot existența. Și atunci, astea sunt emoțiile care ne captivează pe aceste nivele, practic, care sunt, repet, inconștiență. Toată omenirea, că să împărați, că să săracii și sclavii, este aproape într-o stare de inconștiență, de comă, cumva, indusă de educație, indusă de familie, indusă de sisteme și cam așa stau lucrurile. Și atunci, da, aici ne și putem da seama de fapt când interacționăm cu un individ cam care este nivelul lui de conștientizare și de conștiință. Bun. Sau de inconștiență. Da? Bun, și ce ne zice nena asta mai departe? Deci asta este maniaco-depresia. Urmează, zice așa, nivelul 1 de conștiință. Ia să-l trecem noi aici pe foicica noastră, pentru că lângă foicica asta am nevoie să vă văd pe niște așa, nivelul 1 de conștiință, îi zice așa la nivelul 1 de conștiință, îi zice curaj, haideți să le trecem aici, da? Curaj, încredere, da, încredere, optimism, iertare, da? Zice așa, ăsta ar fi, ce urât, N1, deci nivelul 1 de conștiință deja. Conștiință. Da? Bun. Nivelul 1 de conștiință, da? Este tot un nivel energetic destul de jos, dar oricum mult mai sus ca ăla, pentru că aici avem energie între așa, aici deja crește energia până la până la 350 ar fi, da, 350, da? Asta ar fi nivelul 1 de conștiință. Aici deja îi cumva bun venit în lumea oamenilor conștienți, da? Că dacă până aici este, să zicem, întuneric, adică suntem orbi și suntem captivi în matricea aia, aici deja începem să facem pași înspre cine suntem noi înșine. Da? Bun. Și atunci aici deja începem să avem energie și iată să zâmbim și zâmbetul să fie al nostru, pentru că știm vorba, râs tu râs, dar cumva nu-i râsul tău, da? Și aici se cheamă că avem, dacă aici avem, da, așa, aici suntem inerți, adică greoi, da, tot timpul obosiți, abia ne trezim din pat, suntem, efectiv ne vine greu și uneori chiar să te speli pe dinți, să te speli și până la urmă nu mai poți să trăiești și unii își iau viața, în depresie, nu? Aici în manie suntem hiperactivi, nu? Hiperactivi. Ce înseamnă că suntem hiperactivi? Suntem pe adrenalină, cum am zis, da, creierul ăla primitiv ne dă adrenalină ca să luptăm pentru cauza noastră, în funcție de ce mândrie avem, profesională, ce știu, socială și așa mai departe, și aici suntem hiperactivi. Atât de hiperactivi încât aproape că nu putem dormi, în timp ce în depresie suntem tot timpul somnolenți, în manie nu putem dormi, avem insomnii, da? Și
și ne macină cumva, ne frământă tot timpul această luptă, da? Care ne consumă de fapt, pentru că omul este ca o baterie și ne amintim cum Tudorița s-a consumat și a fost hiperactivă și a stat chiar în genunchi și în biserică să se roage la Dumnezeu să fie contabilă la o corporație și și-a consumat sărăcuța bateria de mică fiind și știm cu toții, trista e poveste. Bun, în faza asta de hiperactivitate, asta se întâmplă, ești tot timpul activ, ești maniacal, ești fixat pe rezolvare de conflict, adică rezolvare de situație, de sarcină care ți-ai dat-o tu sau ți-o dat-o mama sau așa mai departe și practic consumi și mobilizezi foarte multe resurse. Bun, în faza asta în care am zis că suntem la nivelul 1 de conștiință, avem o bună dispoziție, da? Productivitate, ce înseamnă asta? Eu consider că sunt productivă, da? Pentru că pe mine nimeni nu mă pune să fac asta, dar sunt productivă pentru mine, că este o plăcere și atunci pe mine mă bine dispune să fac ceea ce fac și să produc ceea ce produc, pentru că primesc o energie cumva de pe nivelul de care o să vorbim mai târziu. Dar alții nu au neapărat scop. Pentru mine asta, hai să zicem, un scop social, un scop umanitar, un scop de trezire a oamenilor, luați-o cum vreți. Dar alții merg la servicii, au nevoie de bună dispoziție și productivitate, ceea ce spun eu de evoluție. Nu înseamnă trezirea, nu înseamnă să nu mă mai duc la serviciu, să ne fie foarte clar înțeles. Nu înseamnă să nu mai lucrez în corporație, nu înseamnă să nu mai lucrez în sistem, să rup sistemul și să nu mai fiu medic, ci să fiu altceva, cum am făcut-o eu, dar asta e o altă poveste, ci a fi ceea ce spun eu, a ne trezi și a trăi în planul conștient, nu înseamnă nimic din toate astea, că dacă muncesc în sistem o să mor, că dacă îs contabilă o să mor ca Tudorița și ca Maria, nu despre asta vorbim, ci despre felul în care muncesc, cât îs de echilibrat, da? Ce nivel de energie am, cum reușesc să mă echilibrez, să echilibrez consumul profesional cu niște resurse pe care să le aduc în viața mea, care să fie energetice și să-mi încarc bateriile din altă parte. Dacă munca mă energizează și munca este pentru mine o pasiune și îmi dă energie, ca și în cazul meu, ceea ce fac aici mie îmi dă energie, atunci nu-i nimic grav în asta. Oamenii cei mai fericiți sunt cei care câștigă din ce le place să facă. Să nu înțelegeți cumva că am spus sistem egal moarte, nici într-un caz. Sistemele nu ucid, o să vă pun chestia asta într-o metaforă, ci noi ne spânzurăm de sisteme sau noi devenim cumva robii sistemelor. Sistemele nu sunt nici bune, nici rele, sistemele sunt și noi putem să fim robii sistemelor sau să ne folosim de sisteme, ceea ce ar fi echilibrat, nu? Să ne folosim de sistemul medical, pentru că este și el foarte bun în anumite situații. Ce ne-am face fără sistem medical? Să folosim sistemul bancar, ce ne-am face unii fără sistemul bancar, doar să nu devenim robi. Toate lucrurile astea o să le vorbim. Bun, așa, mai departe, pe nivelul 2 de N2 de conștiință, da, de fapt îi spune de conștiință, dar e mai mult un nivel de conștientizare, mi-ar place să-i zic, că conștiința mie pentru mine deja este altceva. Aici avem performanțe de vârf fără stres, așa, deci performanțe de vârf fără stres. Cum ar fi să nu fim stresați, fără stres, cum ar fi să fie pentru noi tot ce facem să fie fără stres, ci să fie doar cu doza de stres necesară cât să ne mobilizăm din depresie, dar totuși să lucrăm cu plăcere și să avem performanțe de vârf, nu în sensul că să
Performanța de vârf nu înseamnă că trebuie să muncesc și să mă omor pentru performanță, ci înseamnă să-mi accesez, dacă mi-am cultivat talentul și dacă au avut părinții genialitatea să mă ajute să-mi descoper talenții și să-i cultiv, înseamnă că eu, dacă lucrez din talent, am performanțe de vârf fără stres. Despre asta vorbim. Altfel pot să fiu cel mai grozav doctor dacă îl fac cu stres și mă muncesc și mă consum. Nu am sclipirile alea. Eu lucrez doar ca un automat, ca un robot și îmi fac, scriu rețetele care sau lucrez după protocoale medicale, dar nu am conexiunea și ahaurile și intuiția, da, active, pentru că astea sunt cele care țin de conexiuni, de cortexul, de cortexul frontal, de cortexul parietal și, de fapt, de scoarță, care este, repet, este mai blocată când eu sunt pe stres și este omul mult mai creativ când este în afara stresului, pentru că atunci sângele vine și irigă creierul, primește glucoză, primește substanțe de care au nevoie celulele gliale care susțin neuronii și, de fapt, consumul creierului sau sursa energetică a creierului este glucoza, care nu ajunge la creier când noi suntem stresați. S-o mai porni și nebunia asta în ce privește zahărul, cât de toxic este și eu lucrez cu mulți IT-ști și ei, pe lângă că sunt foarte stresați și toată activitatea lor corticală este în job, nu mănâncă nici zahăr, lucrează și sub stres și ajung în condiții uneori grave sau foarte grave, dacă nu se întâmplă chiar să piară din cauza acestui consum uriaș pe care îl fac în condiții de stres, fără măcar să-și alimenteze creierașul cu ce ar avea el nevoie, glucoza, indiferent că vine de zahăr sau de unde vine, creierul are nevoie de glucoză. Copii, nu vă mai prostiți că vă țineți creierele în hipoglicemie, lângă că sunteți stresați, sigur, stresul este factor hiperglicemie, dar circulația creierului este blocată în condiții de stres și nu ajunge sângele la scoarța care vă ajută în meseria pe care o faceți. Și aici, dacă corporațiile sunt și bune și rele ca și orice, deci sunt sisteme corporatiste care unii zic că te ucid, nu te ucide sistemul, repet, nu te ucide sistemul, ci felul în care ești conștient de tine și ce faci în viața ta, asta poate să te ucidă sau să te ajute ca prin corporații să fii un om realizat, să te simți bine în viața ta, să ai tot felul de activități, să ai tot felul de aha, să crești în conștiință. Nu există faptul că unui doctor sau profesor sau corporatist și nu o să ajungă la nivele de conștiință înalte sau altul. Deci nu în sensul ăsta, nici într-un caz nu vreau să fiu greșit înțeleasă, pentru că am și oameni cu care lucrez ca și în corporații și IT-ști care, dacă le transfer informația, ei sunt dispuși să o preia și fac ahauri și ascultă și se trezesc și se simt bine și cu toate. Nu au ieșit din corporații, nu au ieșit din sisteme, ci pur și simplu au intrat, da? Au intrat pe un nivel de conștiință din care încep să se simtă bine și să fie tot mai bine, tot mai cu zâmbetul pe buze, tot mai energetici, da? Și apropo că am zis, da? Pe nivelul 2, cum am spus, da? Aproape că începe să le sclipească, da? Să devină... Ce să devină? Ia să vedem cu ce se ocupă nivelul ăsta 2. Se ocupă de înțelegere, da? Înțelegere. Bun. Înțelegerea ea, ca de ce stau eu aici și tot mă implic cu atâta dăruire și cu atâta dragoste în ceea ce fac. De ce? Pentru ca să vă fac să înțelegeți de ce e important să înțelegi.
De ce e important să înțelegi? Păi când înțelegi, da, ia uite ce nivel energetic ai, da? Când eu înțeleg, da? Când înțeleg, creierul meu deja este pe o vibrație înaltă, energetică și deja pot să fac performanțe de vârf fără stres, îs bine dispus, îs optimist și îs plin de idei, poate, și de energie și pot să fac și alte lucruri, nu numai să stau și să ruminez în zona asta maniacală sau să am acest ciclu al maniaco-depresiei, care este de fapt patologia de care se ocupă până în final și spitalele, pentru că maniaco-depresia, da, maniaco-depresia înseamnă, poate să ajungă să însemne boală, da? Poate să ajungă să însemne boală și maniaco-depresia poate să mă ducă ori la spitalul de inimă, ori la spitalul de oncologie, ori la spitalul de psihiatrie sau să mă facă să, da? Sau să mă facă să renunț, da? Să renunț și să îmi pun uneori, din păcate, să îmi pun ștreangul sau capăt zilelor. Bun. Deci, asta înseamnă să înțeleg. Dacă vine un om, da, cu o problemuță de tipul, ce știu eu, mi-e frică de ceva, da? Ăsta mi-e frica mea și eu am un virus, da, legat de frică și frica asta mă blochează, mă paralizează. Sunt în zona asta, să vedem, avem aici un virusel, da? De pildă, asta este problema de care mi-e frică și asta este problema care parazitează mintea mea, da? Acum nu mai vreau să fiu cu moț, nu mă interesează. De pildă, mi-e frică de moarte sau mi-e frică de cancer, că mi-e frică de moarte sau mi-e frică de cancer sau am cancer și mi-e frică că am să mor, credeți-mă, nu mai contează să fiu cu moț, contează să supraviețuiesc. Și atunci, în general, oamenii care vin în psihoterapie, care merg în psihoterapie, merg din cauza fricii, da? Și merg din cauza unor tulburări emoționale, care, de fapt, frica asta invadează tot nivelul de planul conștient și omul devine anxios, fricos sau frica, emoția intră și ea este cea care inundă, da? Inundă individul, îl ține sub apă, practic e ca și cum omul s-ar fi înnecat în emoția respectivă. Am zis de data asta frică, da? Și atunci dacă vine, hai să reluăm povestea mătușicii, la care îi era, a mâncat ceva, pancovă, a aspirat-o, deci nu a înghițit-o, ci o aspirat-o în plămâni și ce s-a gândit ea, că pancova poate să ajungă între plămână și coaste, adică o făcut traiectul ăla prin niște tubi, cu tubuli, cum s-o gândit ea, că plămânul e ca o țeavă care o duce aerul direct la sub coaste. Și atunci, da, dacă omul are o imaginație, da, bogată, negativă, dacă omul înțelege că pancova nu poate să ajungă între plămâni și coaste, că tantia asta ce s-o gândit după câteva zile acum, sigur că pancova o să coacă acolo, adică o să facă puroi ea, o să se adune puroiul între plămânul ei și coastele ei și imaginați-vă ce stare poate să-ți dea această credință, că până la urmă este vorba de credințe și asta e o credință. Cred că pancova poate să-mi ajungă între plămâni și coastă. Și gândiți-vă cât de eliberator e să mergi la cineva să-ți spună, draga mea, pancova n-are cum să ajungă acolo, aia ai tușit-o în momentul ăla și s-a terminat povestea cu pancova. Și atunci, dacă îi spui și înțelege și omul face un aha, da, deja i-ai transferat, i-ai dat energie sau a ajuns la un nivel de înțelegere a situației și primește energie. Practic, în terapie, noi cam asta facem, ajutăm oamenii să înțeleagă, să-și înțeleagă emoțiile, adică le creștem inteligența emoțională, da?
pentru că inteligența academică poți să fii cu IQ cel mai mare de pe planetă, dar dacă ai inteligența emoțională mică, credeți-mă că nu este ușor și nu este ușor să fii foarte inteligent și să-ți lucreze numai creierul academic sau creierul, intelectul academic și să nu ai să nu poți să respiri, să nu poți sufla, că pur și simplu. Despre asta vorbim. Inteligența înseamnă să am suflu, să am suflare și să pot sufla și să respir bine, da? Și să am zâmbetul pe buze și chiar, cum am zis aici, să am sclipiri de inteligență, să am de inteligență legată de activitate, de activitatea pe care o am sau de ceea ce desfășor sau domeniul în care lucrez sau în relația pe care o am, și acolo pot să am sclipiri de inteligență, da? În relații, peste tot pot să am sclipiri de inteligență, credeți-mă, și peste tot contează să înțeleg, să mă înțeleg, să-l înțeleg pe aproapele meu și așa să-mi înțeleg copiii în primul și în primul rând, dar nu pot să-mi înțeleg copiii dacă nu mă înțeleg pe mine și de asta tot timpul repet că fericirea părinților este esențială, să fii fericiți, să fii bine cu tine, să fii înțelept, pentru că acest nivel de înțelegere este de fapt ca un înțelept, ești înțelept, poți să fii lelea floare, să n-ai școală, să n-ai academie, să n-ai diplome, să n-ai doctorate, dar să fii o înțeleaptă, da? Și să faci calitatea vieții tale, da? Și a celor care conviețuiesc cu tine să fie bună, decât să fii undeva în faza, da? De inconștiență și să fii o lelea floarea agresivă sau badia nu știu care agresiv, poate să fie agresiv și prințul nu știu care și badia nu știu care, să ne înțelegem, pentru că totul ține de aceste nivele de conștiință care sunt pentru fiecare în domeniul lui, da? Și în viața lui. Bun. Și mai avem aici pe ultimul și cel mai înalt nivel pe care îl descrie Hawkins pe această piramidă. Avem nivelul, zice el, N3. Nivelul N3. Da. Acest nivel N3 este al sincronicităților. Cronicități, da? Și al întâmplărilor extraordinare. Da? Întâmplări extraordinare. Da? Aici energia este, zice așa, 500 la iubire. Da? Este nivelul în care putem vorbi de iubire, nu de atașamente, nu de fixații și așa mai departe. Iubire, recunoștință și fericire. Da? Așa spune nena ăsta, să-i studiați, vă rog frumos. Aici iubire, recunoștință e 500, 510, 540. Așa, care, repet, este cumva vârful piramidei conștiinței. Da? Vârful piramidei conștiinței, nu este vârful piramidei sociale, nu este vârful piramidei profesionale, nu este vârful piramidei asta cum îi zice, nu? Ziceți și voi, că mă uit și eu cuvintele. Nu este vârful piramidei economice, este vârful piramidei de conștiință, da? Pe care un om, da, de-a lungul vieții ar fi frumos să îl caute și să îl guste, pentru că acest vârf de piramidă este de fapt un om iluminat, sclipitor, care înțelege și care este până la urmă
și rege, adică este stăpân pe viața lui, mâinile lui sunt eliberate, este creativ, este intuitiv, este conectat cumva cu creierașul lui, despre care am zis noi aici, este conectat cu cu potențialul lui. Este creat de fapt cu potențialul lui maxim, cu sinapsele care vin și se relaxează, adică omul se relaxează și sinapsele lui, inteligența lui emoțională, inteligența lui chiar spirituală, dacă vreți, îl ajută ca să aibă o viață de calitate și pentru unii și o moarte de calitate, dar pentru asta trebuie să zicem să accepte și să acceseze acest potențial spiritual care este, place mie să zic, Quantum Christ, cuanta lui divină, cuanta lui de Hristos, care face ca să se deschidă acea glandă pineală în care s-a deschis și la Iacob când a urcat pe scara lui. De fapt este vorba de sistemul de nevrax, de creier și coloană, care nu intru acum în detalii, dar care, când omul ajunge pe aceste nivele de conștiință, de fapt am putea spune că este în stare metanoică, adică aproape adică, hai să zicem metaforic, merge pe apă, dacă în inconștiență e sub apă, în starea metanoică omul merge pe apă, la figurat cel puțin, pot să vă spun eu cum îi. Bun, așa. Deci, asta era piramida despre care am vrut să vă zic, da. Așa, vă rog frumos, dacă vreți și sunteți curioși, vă rog să citiți și teza asta de doctorat. Dacă nu, cel puțin, ce-ar fi bine să rămâneți, este că dacă ai o problemă, da? Ai un sentiment care te inundă, care îți invadează viața și nu poți să te scapi de el, ceea ce e și bine de știut că nu-i bine să te lupți cu sentimentele, nu te lupta cu sentimentele negative. Sentimentele negative, sentimentele pozitive, fiecare are ceva de spus. Adică dacă am un sentiment negativ, mi-e frică și eu mă lupt cu frica, vreau să o împing, de fapt nu fac decât să-i dau forță și mai mare. Ce trebuie să fac este în primul rând să conștientizez de la ce vine această frică și dacă eu conștientizez de la ce vine frica, cu pancova și plămânul, da, eu am o eliberare, înțeleg de unde vine această frică și dacă eu înțeleg deja, da, din frică, dacă frica este, am zis aici, așa are 100 de unități energetice, înțelegerea deja este omul este de 4 ori mai energetic în situația respectivă, de 4 ori are mai multă energie ca să se confrunte cu asta. Cine poate să mă ajute să am și eu odată aparatură care să fie mai puțin deranjantă în timp ce lucrez? Să am bun. Lasă că o să fie toată. Bun, dragii mei, deci, această piramidă, aceste emoții prin care trecem cu toții, da? Totul e să nu fim captivi în emoțiile negative, dar nu să ne luptăm cu emoțiile negative. Ele ne comunică ceva, vorbesc despre noi, despre sufletul nostru. Sufletul nostru e trist, sufletul nostru este zbuciumat, îi înfricoșat, da? Și atunci noi e bine să le luăm în calcul aceste sentimente și să încercăm să înțelegem, să ajungem pe un nivel de înțelegere în care
da? Să putem avea performanțe de vârf. Dacă eu să, ce știu eu, Lelea, Todorica, Viorica, care îi la sapă, da? Una e să sape cu energie pe porumbul și alta e să sape disperată, care are ceva între plămâni și coastă. Înțelegeți despre ce vorbesc aici? Una este să mergi la servici relaxat, să ai performanțe, să fii bine dispus și să fii lucrezi pe acest fond energetic, da, ridicat, și alta este să mergi la servici în depresie, inert, abia să te tragi din pat și să te duci la servici pentru că nu dai performanță, nu ai cum, creierașul tău este foarte low energetic, da, ca și corpul fizic și atunci, de fapt, nu este sănătos. Bun. Asta așa, grosomodo, despre felul în care vreau să încep să ne structurăm activitatea, să vorbim, să facem lecții. Asta cred că, hai să zicem, am putea spune că a fost o lecție mai structurată, ce am vrut eu să vă spun aici. Și multe, aș mai vrea să vă zic, și mult o să mai vorbim noi pe piramida asta, pentru că aici eu am, ca să vedeți, și câteva reprezentări, da, ale acestor stări, da, dacă omul este depresiv, ia gândiți-vă că omul când este depresiv, el se simte greoi, da, el se simte greoi, da, nu are energie, da, nu poate alerga când se simte greoi. În general, bărbatul, să zicem, când e depresiv, și cred că e destul să deschideți ochii și vedeți că sunt oameni care sunt supraponderali, dacă nu chiar pe diferite grade de obezitate. Asta se întâmplă datorită depresiei, da, sunt depresivi și ei pun masă ca să se vadă, da, ca să ocupe spațiu, pentru că altfel, probabil, din complexele de inferioritate nu se simt observați și unii pun masă ca să se observe, că ăsta este creierul animal, da, care ne ajută să marcăm în junglă, să fim mari și să fim văzuți și să fim poate de temut, poate avem nevoie să ne impunem față de cine știe, poate sunt șef și nu reușesc să mă impun la subordonații mei și atunci creierul meu rezolvă problema mea prin faptul că pune masă corporală și eu devin vizibil și devin un șef mai așa puternic, da? Și cred că la toate nivelele și pe toate instituțiile vedem, poate soțul este nu-i observat de soție și vrea să fie observat, cine știe ce conexiuni se întâmplă acolo în căpuțul lor. Femeile depresive, și ele pot să se îngrașe, dar de cele mai multe ori femeile depresive au această manifestare, să zic, se autoabuzează, vor să fie valorizate și se autoabuzează și au asupra sarcini, da, mai greu de dus, adică ele duc o povară și mai mare pentru ca să poată fi observate și de multe ori la astea sunt relații pe care o să le discutăm. Deci asta ar corespunde depresiei, bărbatul și femeia depresivă, femeia care are grijă de toată lumea, care laptă nu știu ce ca să fie ea femeie și să se simtă valoroasă și merge și la servici și acolo vrea să fie valoroasă și atunci de fapt ea cară mult, se consumă enorm și consumă rezerve foarte importante și, da, ca și Tudorița, poate să se stingă. Avem aici, doar scurt, așa ca să închei, avem maniacalul, da, cu capul mare, are o idee fixă acolo și numai ea încearcă se luptă ca să-și atingă obiectivele, da, și femeia maniacală, da, poate fi femeia aia care tot are mania că bărbatul nu știu ce face sau nu știu pe unde umblă sau așa mai departe și încearcă să-și controleze, da, astea sunt relații și în familie, unul se controlează pe celălalt, relații de teritoriu e complexă problema, dar foarte drăguță dacă o înțelegeți și o să aveți energie din înțelegere. Da, am următoarele
stări, da, de bună dispoziție, productivitate. Eu aici le-am simbolizat sub forma omului energetic, sportiv, să zicem, care are energie atâta încât să mai meargă și la sală, să mai alerge și acolo sau să se consume. Atletul este folosit și de către spiritualitate. Sfinții părinți spuneau atleți duhovnicești, adică oamenii care sunt energetici, caută în viața spirituală și sunt foarte râvnitori așa și foarte bucuroși și foarte plini de energia căutării spirituale. Da? Deci ăștia sunt deja în nivelul 1 de conștiință, bine dispuși și productivi și cu un pic mai multă energie. Avem aici și pentru avem, nu știu unde a dispărut, doamna noastră înțeleaptă, da, avem un înțelept, da, un școlit, un înțelept sau un om care are școală are o școală a vieții, să zicem, da, adică ține de înțelepciune. I-am simbolizat pe ăștia că doamna asta cu ochelari, adică o sta și-o citit și că au citit pe unde o citit sau au făcut achiziții intelectualo-emoționale, da, ca să înțeleagă, și domnul la fel este deja un tip mai școlit, mai înțelept și are performanțe, pentru că înțelege, are performanțe de vârf. Cum mai avem și pe această doamnă. Așa, ia uitați-vă ce înseamnă o femeie pe nivelul 3, da, de conștiință, adică în acord cu sinele, într-o valorizare de sine, da, cu totul și cu totul diferită de acest nivel de conștiință în care sunt depresiv și dispus la mobilizare de resurse. Aici sunt, să zicem, o femeie stăpână pe mine, pe picioarele mele, pe viața mea creativă, care trăiesc cu adevărat, pot să trăiesc cu adevărat iubirea, fericirea când am ieșit undeva și m-am lămurit cum îi cu astea. Și avem și un băiețel tot așa, dar acum nu-l găsesc. Da. Anyway, aveam și un hai să zicem ăsta, uite ce fain. Da? Ăsta este deja un super potent și super activ și super. Nu pe ăsta am vrut, dar bun e și ăsta. Oricum este deja plin de forță și de încredere și de așa. Dincolo ce avem de dincolo de nivelul 3, că este și un dincolo de nivelul 3, este cumva persoana androgină, este omul care își ajunge sie și este omul care e deja ca un gaz nobil care se învârte în jurul sinelui și el este axisul sinelui și nu mai ține fericirea lui și pacea lui interioară de nicio condiție exterioară, nu este aici nu o să vorbim acum de simbolică, că deja e prea mult, da? Deci acest om sau ființă de aur poate fi, în cazul ăsta e bărbat, dar femeie sau bărbat care ajung să poarte această iluminare, adică iluminații și cei care au ajuns să traverseze aceste nivele de la inconștiență la conștientizare, conștiință, da? Bun, omul asemănător lui Dumnezeu, cel care a ajuns în stare de metanoia. Bun, dragilor, eu sper că am fost explicită. Vă doresc multă energie, vă doresc să vă doriți să ajungeți în aceste forme, pentru că toate sunt în noi și omul este un întreg, unor este depresiv, altor maniacal, toate aceste, eu nu vreau să înțelegeți că pe ăștia trebuie să-i urâm, nu, ci și ăștia
participă cumva la viața noastră și ne ajută în anumite lucruri și atunci ceea ce mi-ar place este să încercăm să îi punem pe toți, da? Să punem pe toți acolo să fie activi în viața noastră, toată armata asta sau toate potențialele noastre să le împlinim, nu numai stările proaste și de inconștiență și să ne petrecem viața aici în maniaco-depresie, ci să avem din viața noastră cât posibil și aceste dimensiuni să le activăm până dacă se poate să urcăm pe această piramidă, atâta băieții cât și noi fetele, da? Să ieșim din depresia, mania pe care o avem și să devenim înțelepte și energetice și să devenim stăpâne pe viața noastră și aici o să caut eu reprezentarea până la nivelul nostru de, da, hai să zicem, femei iluminate sau de-a dreptul de-a dreptul, știți voi ce vreau să zic, niște zeițe. Bine, dragilor, sper că v-am fost de folos cu această lecție despre conștiință, despre piramida conștiinței și să ne auzim, să-mi dați vești bune că reușiți să vă identificați aceste să zicem, personalități, că fiecare, nu, de fapt este o mască sau este un potențial din voi și m-aș bucura să reușiți să identificați că în voi există toate aceste potențiale, mai ales cu cât sunteți mai jos și mai depresivi, să vă reactivați, să vă conștientizați faptul că stai un pic, că o zis aia că mine este și ăsta, sau ăla și mine este și asta, da, mai ales noi fetele pe care se bazează atâta lume, mai mult decât șefii noștri și societatea se bazează în primul rând copiii noștri, de care trebuie să avem mare grijă ca să nu rămânem cu instinctele fundamentale, instinctele matern, sau vorbim aici și de instinctele de supraviețuire, să nu fie tulburate, pentru că cam tulburate sunt până în momentul în care ieșim din inconștiență și ajungem pe nivelele de conștiință despre care tocmai am vorbit. Bine, Doamne să ne ajute să ne luminăm și să ne înțelepțim și să fim tot mai high, pentru că aceste nivele energetice sunt de fapt un fel de high pe care poți să îl aduci prin procese de conștientizare, poate chiar fără să apelezi la nicio chimicală, poți să fii high din potențialul de a fi high pe care îl avem cu toții instalat în ADN, numai că la unii e activ, acea ADN se manifestă, se desfășoară și se manifestă, la alții este încă doarme acolo ADN-ul, că ADN-ul poate să fie așa făcut game și să doarmă în noi și trebuie să facem ceva ca să îl trezim, să ne trezim și să învățăm, să luăm pauză de la lucrurile pe care le-am învățat sau ne-au învățat alții despre noi și să începem să ne învățăm noi înșine în această pauză de la învățătura de sistem, învățătura de acasă, care și casa e un sistem, și să ne trezim și să ne luăm învățătura care ne ajută și ne schimbă calitatea vieții și, cum îmi place să spun de fiecare dată, chiar și calitatea morții. Bine, dragilor, să auzim numai de bine, să avem pace și bucurie și fericire și iluminare și toate cele bune.